Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Noving Air, aer proaspăt, Design Radar, Alumil, eficiență termică și confort. Suntem într-un moment de definire sau de redefinire a orașelor, cu accent pe conceptele inovatoare precum cel al celor 15 minute și al ecocartierului. Aceste direcții de dezvoltare nu se axează doar pe facilitățile esențiale, ci și pe transformarea modului în care ne raportăm la oraș și la mediu. Mobilitatea urbană este o sursă de emoții puternice în contextul timpului pierdut în trafic și al poluării și este un subiect central de discuție. Bună ziua și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în această dimineață pentru o nouă ediție Casa Magazin. Să vedem subiectele. Astăzi la Casa Magazin. Cum se construiește o casă pasivă de la plan la practică, episodul 2. Transparența, un nou trend în amenajările Horeca. Importanța luminii în designul interior. Estetica interioarelor comuniste la mare căutare de către turiștii străini. Conectarea cu natura devine un concept din ce în ce mai folosit în amenajările Horeca, iar sticla nu mai este doar un element decorativ, ci o punte către exterior. Cum este pusă această abordare în practică, vedem în materialul următor. În universul efervescent al designului interior pentru restaurante, tendințele actuale îmbrățișează transparența și integrarea elementelor naturale pentru a crea spații unice și memorabile. Sticla devine din ce în ce mai populară în designul interior al restaurantelor, datorită capacității lor de a crea spații deschise și aerisite. Este și exemplul unui restaurant din Timișoara, al cărui concept are la bază transparența și integrarea în natură. Ideea din spatele creării acestui restaurant s-a înfiripat în ultimele momente ale pandemiei, în care toată lumea dorea să iasă afară. Noi am gândit ca acest restaurant să reconecteze omul cu exteriorul. Din cauza asta am optat pentru niște ferestre care se deschid complet, pentru ca omul să se simtă înăuntru, afară. Fiecare element al spațiului integrează natura. În acest context, sticla devine un element cheie, conferind o atmosferă deschisă și luminată, în timp ce elementele naturale aduc o notă de autenticitate. Proprietarul acestui spațiu este un mare iubitor de pești, în special crab-coi. Avem un bazin în care avem numeroase exemplare de pești crab-coi. Terasa oferă o experiență destul de unică pentru cotidianul din Timișoara, fiindcă te face să te simți undeva pe malul mării, chiar dacă tu ești în Dumbrăvița, într-o zonă de câmpie. Pentru că vorbim de un design de inspirație biofilică, spațiul a fost îmbogățit prin integrarea armonioasă a elementelor naturale. Plantele de interior, așezate strategic în zonele cheie, aduc prospețime și creează o atmosferă vibrantă. Lemnul folosit în mobilier, împreună cu accentele date de ceramică în tonuri de piatră naturală, contribuie la o senzație de autenticitate și căldură. Astfel, fiecare detaliu este atent ales pentru a transmite o conexiune veritabilă cu natura. Echipa de designer cu care am colaborat noi au sugerat această culoare de verde, de natură, de crud, pentru ca să se facă o legătură între decul terasei. Dacă la exterior am ales ca pe terasă să avem un dec de lemn pentru a-ți da feeling-ul acela de a fi în natură, de a fi cât mai natural, pentru tranziție în interior am ales să mergem pe o gresie care să imite lemnul și o gresie care să imite piatra naturală. Barul a fost amplasat în centrul localului și este elementul care definește conceptul amenajării, ce vorbește despre transparență și deschidere. În același timp, amenajarea este una multifuncțională care permite transformarea spațiului din restaurant în club sau loc de evenimente. În proiectul de design, ideea de bază a fost lumina și deschiderea. De aceea, echipa de arhitecți care au realizat acest spațiu au gândit în așa fel încât lumina de afară și lumina dinăuntru să existe un balans între ele, să te simți, așa cum spuneam la început, să te simți înăuntru, protejat de intemperii, să te simți de fapt afară.
Culorile naturale și tonurile pământii accentuează senzația de cald și plăcut, contribuind la o experiență culinară memorabilă. Construirea unei case pasive reprezintă un proces meticulos focalizat pe maximizarea eficienței energetice și minimizarea impactului asupra mediului. Aceste edificii sunt proiectate pentru a oferi un nivel ridicat de confort termic, fără a depinde în mod excesiv de sursele tradiționale de încălzire sau răcire. Continuăm seria dedicată acestui tip de construcții, iar astăzi vă prezentăm cum se realizează structura unei astfel de locuințe. Casa pasivă este o locuință care consumă foarte puțină energie. Principiul său se bazează pe o integrare inteligentă a locuinței în mediul înconjurător. Energia solară este amplificată și valorificată în mod natural pentru a asigura o încălzire suficientă în locuință. De aceea este necesar să se înțeleagă principiile unei astfel de locuințe înainte de a se începe procesul de construire. Dacă în episodul trecut am vorbit despre necesitatea unui studiu geotehnic în baza căruia se realizează proiectarea, dar și de aspectele esențiale pentru realizarea unei fundații, în acest episod vorbim despre structura casei pasive, dar și despre cât de importantă este izolația și etanșeitatea unei astfel de case. A venit iarna, aveam deja cele două fundații realizate, urmând ca în primăvară să ne apucăm de alte treburi. A venit primăvara, cu drag și spor ne-am apucat de garaj. Garajul este tot așa pe structură metalică, pe structură ușoară, panouri sandwich, tot ce înseamnă șape, borduri, trotuare, alee de acces, partea de împrejmuire a terenului, etc. Cam toate lucrurile astea au fost făcute în primul an și partea de autorizare. În al doilea an, după ce am realizat în toamnă fundații, în al doilea an și am scos toate autorizațiile, am vrut să ne apucăm de structură. A durat ceva partea de proiectare, și din păcate cumva am plecat în întârziere undeva prin luna noiembrie cu partea de structură. Structura a venit pe un tir, pe un camion, a fost descărcată în curte undeva la ora 10 noaptea și aici o aventură, deja stăteam la lumina reflectoarelor și s-a montat în aproximativ o săptămână. Soluția aleasă de Sabin Preda pentru locuința sa a fost structura în cadre de lemn sau timber frame. Sistemul structural timber frame este o soluție relativ simplă de construcție și constă în mai multe cadre de lemn de diferite dimensiuni și grosimi cu rol portant care alcătuiesc structura casei. Structurile timber frame se pot realiza în fabrică și astfel părțile structurale, precum pereții interiori și exteriori, se livrează pe șantier sub formă de elemente prefabricate. Știam că vom face timber frame și atunci nu ne-am pus un element foarte important de partea de izolare a fundațiilor. Însă, pentru că urma să punem o structură timber frame și izolarea față de fundare urma să se facă la interiorul casei, pur și simplu nu am avut nicio treabă cu partea de izolare a fundației. Singura izolație pe care am folosit-o, dar nu în rolul ei de a izola, a fost la soclu, mai degrabă de a atenua din evazajul pe care l-ar fi realizat cei 20 de centimetri de vată bazaltică plus vreo 7 cm fațada ventilată. Și atunci, ca să nu arate ciudat așa ca o ciupercă pe un picior, am pus undeva la 15 cm pe soclu cu acest rol. Pentru că vorbim despre o construcție pasivă, etanșeitatea și izolarea sunt aspecte esențiale. Astfel, trebuie menținut un nivel ridicat de precizie în toate etapele construcției. Fiecare parte a structurii trebuie să se potrivească perfect pentru ca aceasta să funcționeze eficient pe termen lung. Dacă există chiar și mici diferențe între componente, acest lucru ar perturba performanța în timp, ceea ce ar putea duce la un consum mai mare de energie pe termen lung din cauza unei izolații slabe sau a unor tehnici de etanșare incorecte. În varianta asta de construcție aleasă, nu ne-au ridicat probleme din punct de vedere al izolării. A fost foarte important la partea de fundație, a fost importantă partea de hidroizolație, partea de a avea unghiurile de care aveam nevoie și cam atât. Izolația este fără îndoială cel mai important element atunci când vine vorba de construirea unei case pasive. Acest lucru se datorează faptului că pereții, podelele și acoperișurile izolate cresc eficiența termică a clădirii prin prevenirea pierderilor sau câștigurilor de căldură prin conducție sau radiație. Fiind pe o structură din lemn, o structură timber frame, adică cadre din lemn, panouri de fapt prefabricate, realizate în fabrica celor care au realizat structura, care au venit sau montat efectiv la fața locului. Dacă am fi avut un alt tip de structură, atunci da. Sunt elemente foarte importante legate de modul în care izolezi, pentru că scopul, întotdeauna la o casă eficientă energetic sau vorbim de o casă pasivă,
este să ai o anvelopă continuă, adică o izolație care să meargă de la acoperiș, să coboare pe pereți și să se închidă la nivelul fundației. Izolația ar trebui să fie amplasată strategic pentru a menține o temperatură uniformă pe tot parcursul anului. Acest lucru înseamnă instalarea izolației atât pe suprafețele exterioare cât și pe suprafețele interioare ale pereților, podelelor și acoperișurilor. Poate fi realizată din diverse materiale, cum ar fi vată minerală, fibre de celuloză, spumă de polistiren expandat sau extrudat și panouri din fibră de lemn. Că e deasupra sau că e pe sub fundație, depinde iarăși de soluția constructivă aleasă. Ideea este că trebuie să fie o anvelopă continuă, atât stratul termoizolator, cât și o să vedem după aia la interior stratul de etanșeitate la aer. Etanșeitatea la aer este, de asemenea, o componentă importantă a oricărei construcții de case pasive și un aspect esențial pentru obținerea eficienței energetice. Cum se realizează acest lucru, dar și cât de importantă este calitatea tâmplăriei și a ferestrelor pentru obținerea unei locuințe pasive, vom vorbi în episodul următor al seriei Casa pasivă, de la plan la practică. Despre regulile de amenajare ale apartamentelor care au ca destinație închirierea în regim hotelier am mai vorbit, dar astăzi vă prezentăm o locuință pe care designul a făcut-o celebră în toată lumea. Amenajarea inspirată din estetica Uniunii Sovietice, cu elemente retro-autentice, este unică în peisajul imobiliar din capitală și un real succes pe platformele de închirieri. Conceptul de amenajare reprezintă cheia succesului pentru transformarea unui apartament care are ca destinație închirierea în regim hotelier într-un spațiu atrăgător și dorit pentru închiriere. Astăzi vă prezentăm poate cel mai celebru apartament de acest fel din capitală, cunoscut pentru estetica sa inspirată din perioada comunistă, care combină elementele noi cu obiecte de mobilier vechi din anii 50, printre care și fotoliul celebrului premier britanic Winston Churchill. Eu sunt colecționar de antichități și dețin mai multe obiecte din război mondial 1 și al doilea și război rece care a fost între America și Rusia sau Uniunea Sovietică, comunismul. Și mansarda la mine acasă e umplută cu mai multe lucruri care nu-l folosesc. Și mi-a venit ideea să folosesc acest apartament să fie ca un muzeu mic unde întâlnește confortul și istorie. Datorită conceptului atipic, apartamentul este în topul preferințelor turiștilor străini care își doresc să experimenteze o bucățică din perioada de glorie a comunismului, dar și din istoria țării noastre. Acum, cu platforme asta online de cazare, gen Booking sau Airbnb sau așa, clienți sunt străini, ca cine vine în vacanță sau are o afacere în România, sunt din străinătate, dar pe timpul, pe exemplu, ianuarie, februarie, martie, astea sunt luni care nu vine turist în România și eu sunt român, sunt rezervări locale și români au început să aprecieze acest tip de afaceri pentru bunici sau o parte dintre ei au trăit acest perioadă și au amintiri plăcute, neplăcute, depinde. Estetica interioarelor comuniste din anii 1950 reflectă nu doar condițiile economice și sociale ale vremii, ci și ideologiile dominante. Simplitatea, standardizarea și funcționalitatea au fost priorități în designul interior, reflectând idealurile comuniste de egalitate. Proprietarul a încercat să redea atmosfera acelor ani printr-o multitudine de obiecte vechi, colecționate de la diverse târguri sau licitații online. Sunt colecționat din țări diferite sau online la licitație sau prin târgul prin eu am vizitat în România sau în Bulgaria sau am ajuns și în Macedonia, o parte din Ucraina, o parte din Rusia. Avem acest fotoliu, l-am adus din Anglia, a fost din birou fostul prim-ministru Winston Churchill. Am un safe din Viena, vechi din 1900, care a fost luat de o bancă vechi. Am aici niște palarie pentru ofițer. De la galeria poziționată în holul apartamentului, care expune medalii de ofițeri comuniști, arme și chiar carnetul unui membru KGB din țările fostului bloc sovietic și până la radioul Zvezda, obiect emblematic pentru anii 50. Toate contribuie la evocarea interioarelor din acele vremuri, în special unei case de ofițer comunist. Mobila e făcut, o parte dintre ele este făcut la un atelier în Sfântul Gheorghe. Ușile sunt făcute în Republica Moldova, toți sunt lemn masiv, pe comandă
Avem birou din 1955. Casele ofițerilor sau generalilor comuniști din anii 1950 au avut unele diferențe semnificative în comparație cu locuințele obișnuite ale populației. Aceste diferențe au fost adesea rezultatul privilegiilor și accesului special pe care acești ofițeri îl aveau în societatea comunistă. Rămâneți cu noi, ne întoarcem imediat cu o amenajare în stil luxury minimalist care are în centru sistemul de iluminat. Lumina este un element esențial în designul interior, având capacitatea de a transforma complet atmosfera și percepția spațiului. În anul 2024, tendințele în designul interior se îndreaptă către inovații care pun accentul pe utilizarea inteligentă a luminii, subliniind astfel importanța sa în crearea unui mediu plăcut și funcțional. În lumea contemporană, amenajarea unui apartament luxury minimalist este sinonimă cu rafinamentul. Astfel, se acordă atenție detaliilor, materialelor fine și designului atemporal, prin care se reușește crearea unei atmosfere care emană lux, fără apel la exces. Întregul concept se bazează pe modul în care viitorii locatari se simt și experimentează spațiul, iar sistemul de iluminat joacă un rol cheie. Și pentru a înțelege mai bine rolul luminii într-un astfel de design, am apelat la specialistul în sisteme de iluminat Pavel Căruntu și la arhitectul Alex Oprița, care ne-au explicat cum au folosit lumina în cadrul ultimului proiect de amenajare la care au colaborat. Am ajuns în living-ul acestui apartament minunat și te rog, Alex, să ne povestești puțin despre cum ai ajuns să faci acest proiect, de la ce ai început și ce a vrut clientul prin cererea către tine. Care a fost cât de sarcini, într-un cuvânt? Da? Păi, în primul rând a plecat de la un apartament absolut gol, nefăcut absolut nimic în el și a trebuit să-l schimbăm cât de bine se poate într-o direcție de lux, dar lux elegant. Mobilierul într-un apartament luxury minimalist trebuie să fie ales cu grijă, având linii simple și elegante. Piesele de mobilier sunt de calitate superioară, fabricate din materiale precum piele, sticlă sau metal. Elementele decorative trebuie să fie puține, dar semnificative, contribuind la estetica generală a spațiului. Avem o lumină arhitecturală cu spoturi de-astea, cum le spun clienții noștri, invizibile, cu spoturi ascunse de 3,5 cm, foarte, foarte mici. Avem șină, care este o șină cu spoturi direcționabile, care iarăși nu deranjează, nu bate lumina direct în ochi, o dă în anumite zone foarte rafinat și foarte fain. Și avem o piesă de artă care se numește Infinito, de la Davide Grope. Este această, dacă pot să zic, panglică albă care este pusă dintr-un... Absolut spectaculos. Da. Absolut spectaculos. Care se pune dintr-un perete într-un perete sau poate să stea și în aer, că avem soluții și pentru a sta și în aer. În acest context, sistemul de iluminat trebuie să fie bine planificat și să ofere flexibilitate pentru a adapta o atmosferă la diferite activități sau momente ale zilei. Mai avem și lumină de mood. Avem și lumină de mood. De ambianță, da. Ideea este că noi am încercat foarte mult să ne jucăm cu lumina. Într-un apartament trebuie să ai vibe. Dacă n-ai vibe, n-ai nimic. Să ne jucăm cu lumina și umbră. Dacă ne jucăm cu astea două aspecte, cum se jucau artiștii în picturile lor, așa, putem să creionăm dintr-un spațiu care are teoretic 4 pereți o multitudine de planuri. Dacă nu știați, în spațiile rezidențiale se utilizează de obicei 3 tipuri de lumină: ambientală, de accent și de funcțiune. Deci, practic, în orice spațiu rezidențial e nevoie să avem 3 tipuri de lumină. Da. Task light, ambient light și accent light. Ce înseamnă task light? De exemplu, am aici o masă unde lucrez, da? Și vreau să văd foarte bine zona. Task light în varianta curentă există această masă de cafea. Ea este task light. Avem accent light, care sunt accente de lumină atunci când vrei doar decorativ să faci niște accente. De exemplu, aici, dacă e un spot cu unghi îngust, aici sunt 2 acum și nu se vede probabil la cameră foarte bine. 3, da? Cred că aici există un concept în spatele luminii. Ok, ne spui tu. Dar aici poți să zici că e un accent. De multe ori se pune o statuie sau ceva și se luminează în cap, e un accent. Și al treilea este ambient light, care este lumina de ambianță, care în situația de față este la acest tablou. Practic, iluminarea corectă a unui spațiu rezidențial se bazează pe mai multe scenarii și situații pe care locatarii le întâmpină zilnic în spațiul respectiv. Toate tablourile și toate arta din apartamentul ăsta a fost făcută custom pentru apartament și
de fiecare dată când aveam 2 bare de lumină, ne-am gândit ce tipologie de tablou să punem încât să nu fie un tablou care necesită lumină, ci pur și simplu să fie un tablou care poate să fie conturat. Integrarea sistemelor de iluminat inteligent oferă posibilitatea de a controla intensitatea și temperatura culorii luminii în funcție de nevoi și preferințe. Sistemele smart pot fi programate să creeze atmosfera dorită în diferite momente ale zilei, adăugând un nivel suplimentar de confort și personalizare. Toată casa e cumva în același stil. Iar noi avem niște principii de uniformitate absolută în orice. Din punctul nostru de vedere, dacă un spațiu arată uniform din loc în loc, îi generează o complexitate a spațiului. Deși multă lume spune că este totul la fel, îi generează coerență. Deci asta este bucătăria care are 2 zone din câte văd, zona de insulă și zona de luat masa. Da. Aici cred că putem să vedem cel mai bine genul de lumină task light. Așa. Avem această bară de lumină și cum observi pe zona asta nu este o lumină care este orbească, dar în zona de blat direct ai focusul de lumină necesar să fie... Să vezi tot ce vrei să vezi. Și are un aspect important să încerci să generezi punctele de lumină din zone diferite încât să nu risci să creezi o umbră dintr-o anumită zonă. Zona de zi se continuă cu dining-ul, iar aici sistemul de iluminat induce atmosfera unui restaurant. În felul ăsta noi suntem acum momentan în zona de zi. Am intrat, avem living-ul, avem bucătărie și avem și zona de dining mare. I-am oferit o cameră mare, spațioasă, încât să te simți ca la un restaurant când te duci să mănânci. Iluminarea este un aspect esențial în amenajarea unui apartament luxury, având un impact semnificativ asupra atmosferei generale a spațiului, dar și a modului în care sunt percepute și evidențiate elementele care compun designul. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Alumil, eficiență termică și confort. Design Radar, Noving Air, aer proaspăt,